Salutări, dragi prieteni de la Oradea. Este luna februarie, 19 februarie, și suntem în crescătoria de reproducție, unde maestru Claudiu Milian a făcut o treabă neînchipuit de bună. Nici eu nu puteam să cred că porumbeii se așează atât de liniștit pe boxe, după ce erau extrem de stresați, extrem de sperioși, dar culmea s-au împerecheat incredibil de bine, și nici nu știu ce le-au zis, dar au devenit foarte blânzi. Ei, și am zis să împărtășim un pic cu voi care este starea la porumbeii de reproducție, și mai ales ce mă bucură foarte mult este că am avut dreptate și până în acest moment aerul se vede faptul că avem crescătoria deschisă aproape toată. Dacă filmez aici, Cristi, uite, Claudiu a pus până aici un policarbonat pe care o să-l luăm odată cu încălzirea vremii, la un moment dat, probabil. Dar volum foarte mare de aer care circulă. Efectiv, nu simți absolut niciun miros. Găinațul merge jos la 60-70 de centimetri și porumbeii se simt foarte bine, chiar foarte bine. O să trecem pe rând prin toate compartimentele. Deci exact ce vă spuneam, porumbeii se duc frumos la compartimentul lor. L-am luat un pic în mână să-l văd ce mai face fiul lui Golden Glory. Pe ăsta l-am putea numi fluturele, la cât e de ușor și la ce zbor fin are, foarte ușor în mână, extraordinar. Deci că nici n-ai un porumbel în mână. Excepțional porumbelul. Iau așa câțiva în mână ca să vă dați seama cum arată porumbeii și la ce mă refer când vă spun cât este de important oxigenul în crescătorie. Claudiu, o să te rog și pe tine să ne spui, puțin mai tare că tu n-ai la valieră, ce dăm porumbeilor în perioada asta? Eu chiar nu știu foarte bine. Păi le dăm vitamine, probiotice, minerale multe, mâncare bună, super blending de la Iris. Vreun tratament? Niciun tratament. Eu mă mir eu, că eu la mine acasă personal eu le-am făcut tratamentul de aici, dar am făcut un tratament și foarte nici nu se mă arată porumbei, nu venea să cred. Așteptăm după ce are știut, că vedeți. Da, le mai dăm Triconatura și Magic și așa mai departe. Deci, exact cum zici și tu, porumbei arată foarte bine. Oxigenul e cel mai important factor. Da, bineînțeles, cu oxigenul, lumina, lipsa umezelii și ca să nu creadă lumea acum că doar apă, paie și bătaie, că nu suntem fățarnici din punctul ăsta de vedere. Porumbeii au primit o cură de Triconatura, vor mai primi după ce 4-5 zile de Triconatura, vor primi Magic și primesc o grămadă de suplimente. Îl am în mână tocmai pe 102, care este tatăl Unica, o femelă cum n-a mai existat și nu știu când va mai exista în provincia de vest. Pui din el sunt pe licitație chiar acum, nu, Clau? Două locuri, locul 1 la Nuremberg, cu tot vestul, 8800 de porumbei, locul 1 la Stendhal Național, inimaginabil ce a fost în stare să facă acea porumbiță. Și Claudiu a ales să-l împerecheze cu o femelă deosebită de la familia Kip. Asta am cumpărat-o la licitația Federației Germane anul trecut, în decembrie, de fapt 2022. Era o puică tardivă din bătrânul Gunther Pragne din 2007. Uite cum se pregătește de o oată, săraca. Abia respiră. Uite că așa, bravo. Așa arată porumbeii în acest moment și eu vă spun
caracteristica principală este cușca sănătoasă, asta face porumbeii sănătoși. De asta am și vrut să fac acest video cu voi. Și mergem și în ultimul compartiment de reproducție. Avem destul de mult porumbei de reproducție anul acesta. O parte din pui vor concura pe columbodroame, probabil că trimitem din nou în Ungaria. În Germania, bineînțeles, la Barcelona Loft, în Timișoara, la crescătoria lui Marian Iliev, care concurăm în tandem, dar mă refer și la columbodroame. În Ungaria, cred că voi trimite la Aviring și stau pe gânduri să mă gândesc la Pattaya sau la Africa Pro, să jucăm un pic și la mai mare depărtare, ca să zic așa. Nu prea am jucat noi pe columbodroame până acum. Anul trecut a fost o încercare timidă, nu prea mă pricep foarte bine ce porumbei trebuie la columbodroame, dar măcar treci cu emoția de la distanță sau de la finală. Că am gândit și pereche așa tot de columbodroame. Da? Dacă zice Claudiu, treaba e rezolvată. Deci, din ce câștigăm are și el un bonus. Nu mi-o dai pe la gherta un pic? O împerechere deosebită pe care am făcut-o anul ăsta, am refăcut-o anul ăsta, este la gherta, această super zburătoare și deja extraordinar de dovedită, ca să zic, reproducătoare. Este mama femelei cu locul 1 județean Dresda, locul 3 național din 6600 de porumbei, cu 40 de minute avans pe Bihor, o femelă de 1 an. Și este mama lui Bordeaux 146, masculul pe care l-am adus de la Bordeaux înapoi. Și de ce spun că am refăcut perechea? Pentru că am făcut din nou cu fiul Golden Glory, cu cel pe care îl aveam în crescătorie. Ne-a plăcut foarte mult și Claudiu m-a convins să-i facem în pereche. Iar puii din acest cuplu, două femele cred că vor concura la noi în Oradea, restul vor intra cu toții la reproducție. Așa este planul, să aducem cât mai mulți pui din această combinație. Mie femela mi se pare o femelă care va deveni o super reproducătoare. Ca să vă zic așa, a fost Nicu și Clovan la mine, unul dintre cei mai buni zburători a ultimilor ani din vestul țării. Când a văzut-o, Nicu mi-a zis, bă, și garantez că asta e top reproducătoare. Ce-o fi văzut la ea în ochi, când n-am vrut să-mi spună, nu știu, dar să-i dăm credit că la felul în care zboară, Nicu se pricepe la porumbei, în mod sigur. Și o stop 6 lei lângă? Sau sus? Stop 6. Bordeaux 146, scuză-mă. Mă gândeam la altceva. Da, acesta este puiul lor, un mascul de excepție, care a fost zburat în Germania de pui și la 1 an. A rezistat la întreg planul de zbor, a luat loc 146 la Bordeaux, la 780 de kilometri, și mi-a plăcut atât de mult și ținând cont de părinți, de linie și l-am adus înapoi la reproducție. Sora lui, Dresda, mai zboară în continuare și anul ăsta la noi în crescătorie și îl mai avem și pe frate său de acolo, nu, Clau? Cel de-al doilea mascul, tot din același cuplu de anul trecut, din 2022, da, tot uit că am trecut în 2024. Ăsta nu e zburat deloc, l-am ținut la reproducție. Am avut din el 2 pui în Ungaria la columbodrom, iar la finală au sosit 2 din 2, 45 și 46, Clau. Au luat locul 55 în finală, dintr-o mie și cea de porumbei, unul dintre ei. Dar faptul că au rezistat și că au rezistat 2 din 2 la 69. până la cursa finală. Ce am început noi să facem și ce vă sugerez și vouă. Porumbeii care vă zboară bine, nu stați ani de zile așteptând cupe în fiecare an și nu știu ce palmaresuri la 3, 4, 5, 7 ani, pentru că riscul de a pierde un porumbel este foarte mare când îl trimiți la concursuri. Îl lovește uliu, doarme pe undeva, se lovește în mașină, Doamne ferește, se întâmplă multe lucruri. La reproducție cu ei, până când ai un stoc, o crescătorie de reproducție în care 70-80% din porumbei sunt zburați la tine.
atunci poți să-ți permiți să-i joci pe mai mulți ani. Și doi, când vezi că merge dintr-un porumbel sau dintr-un cuplu, făcuți împreună, scoși pui din ei și reproduci mai departe. Eu am învățat lecția asta cu 20 de ani, dar n-am aplicat-o. N-am aplicat-o pentru că mereu îți vine să zici, băi, poate am unul mai bun, poate găsesc unul mai bun și să neglijezi porumbeii care se reproduc în crescătoria ta. Asta din ce clau, pitica asta? Din 4 zăiul, Ce fain e. care e Golden Golden Glory cu 50 ani. Aha, topă Golden Glory. Și mai găsesc un mic Peterbau. De la Bef. Da. Direct din aia? Ce fain e. Obținut la bate care nu se Fii frate de atent. la mani. Hai, duci tu unul. Hai să le cuiți. Am ascult. Da. Deci, dragi prieteni, ce să vă spun? Cam așa arată crescătoria de producție în această perioadă pentru noi. Nu exagerăm nici cu vitaminele, nici cu suplimentele. Multe minerale, cum zice Claudiu, vitamine în apă, bineînțeles, nu poți să împerechezi porumbeii doar așa pe stomacul gol. Dar, Aia 8 zi de când sunt pereche și încep să o ouă. da, porumbeii sunt cam azi, așteptăm ca femelele să ouă. Ați văzut cu ochii voștri cum arată porumbeii și ce vreau să vă spun este că pe ce vom înainta în sezon, odată cu asta vom crește și aportul de suplimente. Vom proceda într-un fel cum procedez eu la zbor. La început de sezon dau mai puțin, ca pe final să dau mai mult, adică să ai tot timpul de unde aduce un plus de valoare. Porumbeii trebuie să crească poate prima serie din forța lor, la a doua serie ajutăm un pic, la a treia serie ajutăm mai mult, la a cincea serie de pui s-ar putea să fie ceva pe boabe aproape în fiecare zi, ca aceștia să nu simtă și să nu se consume extraordinar de tare. Sper că v-a plăcut filmulețul și vizita noastră la porumbeii de reproducție. Și dacă încă nu v-ați abonat, o faceți foarte simplu cu un click. Noi o să mai revenim aici și Claudiu o să ne mai povestească ce face cu porumbei. Să ai un mare, mare meseriaș, nu spun ca să-l laud, pentru că lucrăm împreună, ci un om care dacă a văzut un porumbel îl ține minte toată viața și mai mult se uită la un porumbel la doi și vezi că ți-a din linia aia, din familia aia. Asta e talent, cu asta te naști, n-ai ce să... Și a început să concureze foarte bine în județul nostru. De-aia l-am răpit. Bine, multe salutări dragilor de aici de la Oradea și tuturor un sezon 2024 de reproducție și de zbor așa cum vă doriți. Mult succes!